În general, avem tendința să ne gândim mai mult la ce nu vrem să ni se întâmple, în loc să ne direcționăm puterea mentală spre ceea ce dorim să ni se întâmple, spre ceea ce intenționăm să materializăm și să ne însușim. Dr. Joseph Murphy prezintă metoda vizualizării drept un instrument puternic cu ajutorul căruia ne putem antrena mintea să contribuie la manifestarea și materializarea obiectivelor noastre. Joseph Murphy este o figură majoră în mișcarea de dezvoltare a potențialului uman și i-a inspirat pe mulți autori și oratori motivaționali de succes. A schimbat viața a milioane de oameni din întreaga lume. A scris peste 30 de cărți care au ajuns pe toate continentele. În acest material voi prezenta doar 3 dintre metodele de vizualizare ale lui Joseph Murphy, cu precădere pe cele pe care le regăsim în cartea sa, Puterea extraordinară a subconștientului tău. Citez. Înțelepciunea și puterea infinită ce slășluiesc în mod latent în dumneavoastră se află oricând la dispoziția subconștientului, iar acesta are capacitatea de a mobiliza toate forțele naturii pentru a face ca ideea respectivă să devină realitate. Uneori poate răspunde pe loc, alteori trebuie să treacă zile, săptămâni sau chiar mai mult timp până când problema să fie rezolvată. Căile sale sunt, într-adevăr, nebănuite. Am încheiat citatul. În această carte, autorul prezintă metode practice prin care putem folosi puterea subconștientului pentru a obține prosperitate, pentru a dobândi succesul, pentru a deveni mai echilibrați emoțional și pentru a avea relații mai bune. William James a fost un psiholog și filozof american, considerat părintele psihologiei americane. Acesta spunea același lucru despre puterea covârșitoare a subconștientului. Citez. Cea mai mare descoperire a secolului a fost revelarea puterii nesfârșite a subconștientului, dinamizat de credință. Am încheiat citatul. Ca să înțelegem mecanismele minții subconștiente, trebuie mai întâi să o reperăm în structura funcțională a psihicului uman. Psihologia modernă clasifică părțile creierului uman în 3 categorii: conștient, subconștient și inconștient. Chiar dacă în această carte Joseph Murphy vorbește mai mult de conștient și subconștient, inconștientul are partea lui importantă în această structură funcțională a minții. Cred că e necesar să pornim de la imaginea de ansamblu ca să putem înțelege mecanismul în profunzime. Conștientul este asemuit cu eul nostru, adică este cel prin intermediul căruia conștientizăm realitatea înconjurătoare, acționăm pe baza legilor naturii, ale vieții sociale și ne realizăm scopurile propuse. Conștientul reprezintă latura analitică, rațională și logică a minții noastre. Inconștientul, supraeul, este acela care înregistrează în permanență toate informațiile și gândurile din jurul nostru, funcționează ca memorie. La următorul nivel vorbim de inconștientul colectiv, oceanul infinit de informație din jurul nostru, lumea extrasenzorială. Subconștientul se află în permanență legătură cu întregul univers. Este natura noastră transcendentală, este cel care face lucrurile să se întâmple. Subconștientul ne materializează gândurile, indiferent dacă este un gând bun sau rău, indiferent dacă acel gând este o dorință de-a noastră, a fost indus sau e doar un gând scăpat de sub control. De reținut este faptul că subconștientul nu diferențiază emoția sau sentimentul pozitiv de cel negativ și, de asemenea, nu face distinția dintre bine și rău. Subconștientul te va ajuta să materializezi în viața ta orice vizualizezi și simți în profunzime. Ceea ce credem și gândim va deveni real cu ajutorul subconștientului.
Voi prezenta în continuare 3 metode de vizualizare recomandate de Dr. Joseph Murphy. Citez. În timpul somnului, subconștientul este foarte puternic dinamizat. De aceea, înainte să adorm, eu îi dau de lucru, îi ofer un scop pentru care să lucreze. Subconștientul vostru lucrează 24 de ore pe zi și vă copleșește mereu cu fructele gândurilor pe care le întrețineți. Am încheiat citatul. Prima metodă. Meditează și comportă-te ca și cum ceea ce ai vizualizat s-a materializat deja în viața ta. A doua metodă, meditează și folosește afirmații pozitive în timp ce practici vizualizarea. Scrie o afirmație, o frază sau un singur cuvânt care să exprime obiectivul propus. Dr. Murphy menționează că e de ajuns să medităm și să ne concentrăm atenția pe acest obiectiv timp de 5 minute dimineața. Astfel vei ajuta mintea subconștientă să preia această informație. A treia metodă de vizualizare este numită filmul mental. Aceasta este una dintre cele mai faimoase tehnici ale lui Joseph Murphy. Pur și simplu creezi un film mental cu evenimentele pe care dorești să le materializezi în viața ta. Aici tu ești scenaristul propriului film. Indiferent de metoda folosită, elementul cheie care ajută la materializarea obiectivului propus este atașarea emoțiilor puternice. Trebuie să simți că se întâmplă în realitate, să trăiești acel film al evenimentelor în profunzime. Dr. Murphy recomandă repetarea fiecărei metode timp de 21 de zile. În acest fel îi vei permite creierului să înregistreze noua convingere. Foarte mulți oameni au practicat aceste metode de materializare a obiectivelor, a dorințelor, însă nu toți au avut rezultate pozitive. Cei care nu au reușit să materializeze obiectivele propuse au afirmat că aceste metode pur și simplu nu funcționează. Iată ce zicea Joseph Murphy de acest lucru. Citez. Atât timp cât conștientul, micul eu, este plin de neîncredere, de griji, de anxietate, emoțiile negative născute în subconștient, marele eu, copleșesc ființa cu sentimente de panică și disperare. Am încheiat citatul. În concluzie, motivele care contribuie la întârzierea rezultatelor pozitive atunci când folosim aceste metode sunt lipsa de încredere, emoțiile negative, credințele limitate, ezitarea și faptul că depui prea mult efort, nu ai convingerea că universul va lucra în favoarea ta. Joseph Murphy ne asigură că procesul este simplu. Trebuie să avem încredere în proces, să avem starea mentală a persoanei care a obținut deja ceea ce a vizualizat. Dacă nu crezi ce îți spui, nu se va materializa. Trebuie să crezi cu tărie că meriți ceea ce vrei să obții și subconștientul va avea grijă să transforme totul în realitate. În încheiere, vreau să adaug că nu prezint această informație din acest video ca un adevăr absolut. Este doar o descriere scurtă a câteva dintre metodele pe care le menționează Dr. Joseph Murphy în cartea sa. Dacă ți-a plăcut acest material sau nu, te rog să îi acorzi un like sau un dislike. De asemenea, dacă vrei să împarți ideile și viziunea ta cu ceilalți, simte-te liber să plasezi un comentariu despre acest material. Pentru acces simplu la conținut similar, te rog să te abonezi la acest canal și să activezi clopoțelul pentru notificări.